dragilor, sunt Emi, iar zilele trecute am fost la prietena mea să fac un tratament facial și m-am gândit de ce nu să filmez toată procedura așa, să filmez câte puțin în fiecare pas și țin să vă menționez că eu sunt foarte mulțumită de când îmi fac aceste tratamente, pentru că tenul meu arată mult mai bine, porii nu mai sunt atât de încărcați și o dată pe lună ar fi recomandat ca fiecare dintre noi să mergem să ne facem un tratament facial. Știu că nu este tocmai mai ieftin, însă credeți-mă, merită din plin și tenul vostru cu siguranță o să se bucure maxim de toată procedura în sine, plus că o să vă relaxați foarte, foarte intens, așa, mai ales când veți avea parte de masajul facial. Am să vă las aici care sunt pașii și ce proceduri am urmat eu în acest tratament. Sper să vă placă. Deci, odată la cât timp ar trebui să se facă un tratament de genul ăsta? Pentru un test normal, odată pe lună, ar fi ideal. Așa. Fără probleme. Așa, dacă sunt probleme, poate la început poți să fie odată la 2 săptămâni, dacă ai probleme, poate fi mai încărcat. Dar în rest, odată pe lună e ideal.
fost pașii, credeți-mă, tenul meu s-a simțit extraordinar după și un plus este faptul că machiajul se așează mult mai bine după un astfel de tratament, așa că recomandat ar fi, v-am spus, o dată pe lună să faceți un astfel de tratament. După cum v-ați observat, am întrebat și pe prietena mea care are cunoștință în acest domeniu și ea recomandă la fel. Tratamentele mai dese sunt pentru persoanele care au probleme la nivelul pielii, la mine nu este cazul. Eu fac chestia asta doar pentru o curățare profunzime a tenului, deoarece oricât aș încerca eu să-mi curăț tenul după fiecare machiaj, niciodată nu am să reușesc să-l curăț în profunzime și să elimin chiar toate impuritățile. Așa că de aceea vă recomand să mergeți și voi și să aveți grijă de tenul vostru, pentru că până la urmă este foarte important. Cred că este cel mai expus, având în vedere că în fiecare zi avem parte de razele soarelui, de praf și știți foarte bine că toate aceste lucruri nu îi fac tocmai bine. Așa că aveți grijă de voi și de tenul vostru. Cam atât pentru astăzi, vă las Instagramul aici, ca de obicei, vă las și Instagramul de make-up, uitați-vă acolo că am mai pus un machiaj nou, poze cu machiajul pe care îl vedeți chiar acum și sper să vă placă, vă pup și ne vedem data viitoare!